Uite aici un top 10 aplicații de făcut bani în 2023. Rămâi până la final și nu uita să te abonezi pentru mai mult content interesant. Pe locul 10 avem Coinbase. Pe Coinbase este vorba despre criptomonede. Câștigi criptomonede răspunzând la întrebări care sunt puține la număr. Criptomonedele câștigate le poți transforma în euro pe care îi poți retrage pe cardul tău sau în contul tău bancar. Se pot face $40 doar răspunzând la întrebări despre cripto și chiar dacă greșești răspunsul, ai dreptul să revii într-un număr nelimitat până răspunzi corect. Poți răspunde la întrebările acestea în 15 minute. Fă-ți cont pe Coinbase. Nu te speria pentru că nu este deloc greu. Durează în jur de 15 minute, așa cum am mai spus, ca să câștigi acei $40. Pe locul 9 avem Ipsos Icey. Pe Ipsos Icey, cea mai mare sumă pe care o poți retrage este de 10 euro prin PayPal și trebuie să ai 1239 de puncte. Aceste puncte le poți face relativ ușor. Nu trebuie decât să răspunzi cât mai repede invitațiilor de a completa chestionare. În felul acesta, nu riști ca atunci când tu te apuci să începi să-l completezi, numărul maxim de respondenți, numărul de răspunsuri necesar să fie deja atins. Este bine să ai notificările de la mail activate pe telefon, în așa fel încât să vezi imediat dacă ai primit mail de la Icey. În cazul în care e-mailul este de la Icey, să răspunzi imediat invitațiilor. Este posibil ca tu să nu te califici pentru anumite sondaje. Pur și simplu nu faci parte din grupul țintă. Nu te descuraja, încearcă următorul și tot așa. Mai este bine ca să ai profilul completat, mai exact profilul de utilizator. În felul acesta, cei de la Icey vor ști ce sondaje să-ți trimită pentru a te califica. Poți să-ți faci cont pe Ipsos Icey accesând linkul din descriere. Pe locul 8 avem aplicația SurveyTime. SurveyTime este o aplicație din afară care oferă sondaje la care poți răspunde atât în limba română cât și în limba engleză. Avantajul la această aplicație este faptul că îți face plata pe loc. Aplicația poate fi descărcată de pe magazin Play. De asemenea, poți completa sondajele online. Înscrie-te și începe să faci bani. Ai link în descriere. Locul 7 este ocupat de aplicația WoW-App. WoW-App este o aplicație destinată în special comunicației. Este asemănătoare cu aplicația WhatsApp, doar că cu această aplicație poți câștiga și bani. Cum? Folosind-o. Mai poți juca jocuri, citi știrile, efectua task-uri și așa mai departe. Pentru toate acestea, primești bani pe care poți retrage în contul tău. Dacă vrei să-ți faci cont pe WoW-App, ai link în descriere. Apropo, te-ai abonat la canalul nostru? În regulă, să revenim. Pe locul 6 avem aplicația Timebox. Timebox este o aplicație ușor de folosit pe care găsești sondaje de toate felurile. Plata se face într-un cont de PayPal sau prin diferite vouchere, printre care și Amazon, la alegere. Este necesară verificarea identității pe această aplicație pentru a primi recompensa. Dacă vrei să te înscrii pe acest site, accesează linkul din descriere. Pe locul 5 avem aplicația iSense. iSense se aseamănă puțin cu cea despre care am vorbit mai înainte. Este o aplicație care oferă multe sondaje și, prin urmare, mai multe oportunități de câștig. Banii poți retrage într-un cont de PayPal, iar mai apoi pe card. Aplicația poate fi descărcată de pe magazin Play. Locul 4 este ocupat de aplicația Market Agent. Poți câștiga bani și cu Market Agent. Permanent apar sondaje noi bine plătite. Banii poți retrage când ai adunat minim 10 euro. Fă-ți cont pe Market Agent, dând click pe linkul din descriere și introducând datele tale. Completează profilul cu atenție, apoi răspunde la sondajele care îți vor apărea în dashboard. Vei fi înștiințat pe e-mail când apar sondaje noi. Pe locul 3 avem TGM Panel. TGM este o aplicație foarte faină, cu sondaje foarte atractive vizual și care te plătește în euro. Poți face retragere într-un cont de PayPal când ai adunat minim 3 euro. Sondajele vin des, așa că poți câștiga mai mult. Fă-ți cont pe TGM Panel dând click pe linkul din descriere, apoi răspunde la sondajele care îți vor apărea în dashboard. Vei fi înștiințat pe e-mail când vor apărea sondaje noi. Pe locul 2 avem aplicația Mobrog. Mobrog este atât aplicație cât și website. Tot ce trebuie să faci este să răspunzi la sondaje de opinie și ești răsplătit în euro. Aceștia îi poți retrage în PayPal. Fă-ți cont accesând linkul din descriere sau descarcă aplicația de pe magazin Play sau Apple Store. Iar pe locul 1 avem Daedalus Online. Daedalus Online este o aplicație de sondaje de opinie printre cele mai de încredere din acest top. Îți poți face cont accesând linkul din descriere. După ce ți-ai făcut cont, nu uita să-l confirmi prin e-mail și să începi să răspunzi la chestionare când ești invitat. Se câștigă bine. Uneori sondajele sunt scurte, așa că nu trebuie să te stresezi prea mult. Câteodată sunt mai lungi, dar bine remunerate. Oricum, este o aplicație serioasă care plătește la timp. Este atât o aplicație web cât și pe mobil. De asemenea, aștept comentariul tău mai jos în care te rog să-mi spui dacă folosești una din aceste aplicații ca să faci bani și care este aceasta. Iar dacă vrei să vezi un top ale celor mai bune telefoane sub 1000 de lei în 2022, apasă pe videoclipul din stânga. Vizionare plăcută!